Sunt Andreea. Afară e super urât, plouă. Și astăzi o să vă arăt 7 măduri cum să copiați. 1. Scrieți pe mână, burtă sau scaun. 2. Lipiți hârtie pe talpă. 3. Caietul sub picioare. 4. Aveți nivelul pix așa. 5. Băgați bilețele pe mână. 6. Băgați așa hârtii sub bancă. 7. La mijlocul unui caiet și în timp ce profesorul vă cere să scoateți o foaie, scrieți informații cât mai micuțe. Scoateți și foaia cu notițe. Sper că v-a plăcut. Bye!